Steaua a luat toate punctele la Ploiești după un meci de luptă cu FCM Târgu Mureș. Roșii-albaștrii puteau deschide scorul în minutul 14, dar Costea nu a reușit să fructifice pasa lui Brandan. Un sfert de oră mai târziu, combinația dintre Bourceanu și Tănase l-a adus în poziție de finalizare pe Nicolici, intrat în prima repriză în locul lui Rusescu. Muntenegreanul a trecut însă pe lângă primul său gol în tricoul roș-albastru. În minutul 34, fostul stelist Ghione a fost aproape de autogol. Pe finalul reprizei, Steaua a lovit decisiv. Brandan a executat perfect de la colțul terenului, iar Geraldo l-a lăsat fără reacție pe Balauru. Oaspeții au ripostat în minutul 59 prin Buș, dar Tătărușanu și-a salvat echipa și a scos de sub bară. Cu 20 de minute înainte de final, Colțescu a arătat punctul covar după un duel între Tatu și Ienci. Brandanul l-a lăsat pe brazilian să execute și s-a speriat de Balauru. Roșii-albaștri aveau să înscrie până la urmă în minutul 87 prin Martinovici. Oamenii lui Ioan Ovidiu Sabă au terminat meciul în 10 după eliminarea lui Wagner. Prea mulți jucători timorați, depășiți de miza jocului, prea multă frică la un astfel de joc. Am suferit cam mult și am fost speriat după ce Pablo a ratat penalti. M-am gândit că ocaziile se pot răzbuna. N-a fost așa. Roni a avut o inspirație extraordinară și l-a introdus pe Novak Martinovici, care a marcat golul care ne-a eliberat.